Se dă de știre întregului norod că de azi înainte toți supușii Măriei sale, gospodar al țării românești, sunt datori să plătească cât mai grabnic și fără cârtire văcăritul. Au cu bani, au cu gloaba. Și cel care nu se supune, grea pedeapsă drept va fi să primească. Să fii bogat, Măria ta, vesel și fericit. Viață îmbelșugată, Măria ta. Să fii mărinimos și iertător cu noi, boierii tăi. Nu pleca urechea la vaetele mincinoase ale prostimii. Ai milă de boierii ce te-au necăjit. Îngăduie-mi mie să fiu pavăză puterii tale. Puterea de care tot îmi trâncănești m-a ostenit. N-am ce face cu ea. Eu vreau bani. Bani, mamulos. Îi vei avea. De la un popor secătuit, de înaintași, ce le-a mai rămas? Lacrimile. O să le storc și o să se aducă. Mă sperie gândul că și tu mă minți. Miciuna mea îți va aduce, Măria ta. Pentru tine, mamulos, nu-s decât două. Caftanul boieresc ori spânzurătoarea. Caftanul va fi. ucis-o pe mama lui Angel. Asta e mama lui Angel, 7 cai. A rămas Angel orfan, săracul. Îngropați-o cum se cuvine. E aurul, e moartea, e sângele lumii vărsat. Tu, mamulos, tu, cigașule, tu cel care ai făcut, diavole, din sângele nenorociților, hazna de aur, apocalipsa se apropie. Și nu ierta pe ei, păcătoșii, tâlharii, ticlenii, căci ei ne socotesc poruncile tale. Și fă să cadă capul tâlharului, pedepsește-i, Doamne! Plecăciune, Măria ta. A coborât să numere cât i-ai adus, oare să te răsplătească pentru strădanie? Te pomenești că își amintește cine ți este fiul și în loc de procopseală te trimite la temniță. Dacă mai flecărești... 50.000 de galbeni din Teleorman, Maria ta. Scrie 50.000 de galbeni din Teleorman. Din Teleorman. 80.000 din Argeș, Dol și Romanați. Am puțin pentru că am poctit. Mai mult nu s-a putut strânge, doamne. Da. 80.000 de galbeni din Argeș, Dol și Romanați. Argeș, Dol și Romanați. Craiule, motan nesferit. De ce? Ce de bani! O să am bijuteriile, tată. O să plec la Viena și o să le cumpăr. Tu n-ai ce căuta aici, fetița tate. Spune-mi, tată, spune-mi, sunt toți? 1 milion? Du-te, Ralutu, nu trebuie să-i vezi. Banii murdăresc privirile. Vorbe, tată, vorbe. Zbrânțea? Ce de bani!
Doamne, Viața nu e o sărbătoare. Ceea ce azi ne aduce fericirea, mâine poate să ne aducă moartea. Tată, ești un pricos. Știi ce s-ar întâmpla dacă ar afla sultanul de toate faptele ce am săvârșit? A revărsa împotriva mea toată furia lui. Mi-am așezat singur căpățâna pe butucul jalatului. Era